iubita, facem thumbnail-ul acum sau o facem după? Eu vreau să-l fac doar de dragul de a te pupa. Așa e, da. așa e thumbnail. Deci, bine v-am găsit la un nou vlog. Aceasta este partea a doua la discuția noastră despre relații, pentru că am vrut să discutăm noi cumva despre divorț și atât de multe întrebări am primit legate despre cum să începi o relație și cum sunt începuturile, așa că ne-am gândit să împărțim videoul în două. Așa că pentru cine vrea să mai asculte încă o dată videoul acela legat de divorț și cum e relația după o perioadă după ce te căsătorești, lăsăm un link în descriere. Iar cei care sunt interesați de cum să-ți faci iubit și dacă căsnicia și căsătoria mai are un sens, rămâneți cu noi până la final. Exact. Hai să începem video. Lumina este perfectă, haideți să începem pentru că avem multe de discutat videoul acesta. Da, cum să-ți faci iubit și dacă mai are sens să ne căsătorim sau nu. Am primit foarte multe întrebări de la voi pe Instagram, le-am și pus pe niște categorii, o să vreau să vi le și citesc puțin. Cum a fost la noi, sunteți foarte curioși de cum am început noi relația noastră, când să începi o relație, când ești pregătit să ai iubit, cum să începi o relație, multe întrebări despre sex. Bă, ce curioși sunteți! Foarte curioși. Limite înainte de căsătorie, cum arată o relație bună, partenerul ideal, ce sfaturi am dat cuiva care se căsătorește, compatibilități în cuplu și până la urmă de ce să te căsătorești, dacă are sens să te căsătorești. La videoul ăsta se vor uita și copii mici, se vor uita și poate fete sau băieți de 35 de ani care vor să se căsătorească și vor să-și facă un iubit, o iubită și nu știm până la urmă cui neapărat să ne adresăm specific, dar eu zic că fiecare, indiferent de vârstă, va găsi anumite principii importante în video. Așa că rămâneți cu noi până la final. Haideți să începem, iubita, să ne prezentăm un pic, pentru că sigur sunt oameni care habar n-au cine suntem. Adică ei ne văd pe internet, poate chiar acum unii dintre ei, sau și comunitatea noastră nu știe multe lucruri despre noi. Da, suntem o familie. De când sunt în preajma noastră, doamna Mateș? Suntem de 16 ani. De 16 ani, da. Cu verigheta pe mână, dar... Exact. De 19 ani. Am fost 3 ani iubiți. Primul meu iubit de la 15 ani jumate și m-am măritat la 19 ani. Paul s-a însurat la 21. Toată lumea ne-a spus că suntem prea tineri, însă noi vroiam să fim împreună, să dormim în același pat. Nu am dormit niciodată până după căsătorie, din noaptea anunții. Astăzi avem 3 copii, să trecem mai departe. Melissa, Scarlett și Amza, pe care îi vedeți în vlogurile noastre aici pe canal. La început, cum ați făcut să vorbiți fără să vă rușinați? Aoleu, ce rușine am avut. Și eu am avut rușine. Mamă, și de fluturi în stomac. Și știi ce mai era? Nu cred că pot să... Nu vreau să-ți arăt ce simt, știi? Era chestia de... simțeam multe, dar am vrut să fiu cucerită. Ceea ce mi se pare foarte tare ca băieții să cucerească și nu fetele să fie alea disperate. Dar nu, așa văd eu. Da, eu spun sincer acum din amintiri că la un moment dat tu erai așa de cumva să mă ții la distanță, încât am zis, băi frate, dacă va trebui să umblu după asta chiar atât de mult, apoi nu. Și până la urmă a fost așa la limite, că în momentul în care eu aș fi zis gata, renunț, tu ai zis da și uite așa am început noi să vorbim. La noi a fost chestia de, chiar întrebarea aia clasică, nu știu dacă mai există în ziua de azi, vrei să fii prietena mea pe 1 august? Exact. 2003. Da, deci acum suntem în 6 august la ziua în care filmăm noi, deci am făcut chiar 19 ani de când avem neamintirea asta la mare, într-un din ăla de salvamar pe plajă. Wow! Bun, părinții voștri au fost de acord cu relația voastră? Da, au fost. Se cunoșteau. Părinții mei știau deja cine e Paul și că e băiat serios și așa. Și... Ba, chiar voi știți, dacă ați văzut videoul Povestea noastră, Draw My Life, că părinții noștri chiar s-au întâlnit când eram noi mici în cărucior și au zis la un moment dat, mă, că poate cine știe. Și iată. Cum este să te căsătorești de tânără? Mie mi se pare cel mai tare lucru ever. Deci mie căsnicia mi se pare un dar așa de la Dumnezeu. Gen, uite, ia și ce vrei și ce nu vrei.
Și mi se pare extraordinar să avem ocazia asta de a împărți ceva cu o persoană, pentru că așa suntem creați. Eu cred că e chiar mai bine să te căsătorești de tânăr decât experimentat, pentru că ca și experimentat de relații, iei după tine tot bagajul cu amintiri din celelalte relații și este foarte greu, pentru că ai multe așteptări și pretenții de tot felul și cred că e foarte greu să te șlefuiești. Ați avut îndoieli înainte de a vă căsători? Nu v-a fost frică că poate nu o să vă înțelegeți? Nu ați fost stresați că logodindu-vă că poate o să divorțați? Chestia cu divorțul n-am avut-o niciodată, nu știu, n-am avut-o în cap. Nu m-am gândit, oare o să mă divorțez? Să fiu stresată că nu o să ne înțelegem, da. am avut. Da. Pentru că mă certam, mă despărțeam, adică ne certam destul de des. N-am fost una din relațiile alea care nu s-au certat niciodată și a fost... Din păcate, asta nu e un lucru bun. Din păcate, or fi existat. Nu așa trebuie să fie. Cum și unde ați făcut nunta din punct de vedere religios? Întrebări și eu răspunde și tu. Răspunde tu la chestia asta, că pe aia o să vorbesc mai mult după aia. Simple. Nu, mă, iubita, mă, nu. Păi am făcut nunta, eu am vrut foarte tare să fac nunta în aer liber. Acum 100 de ani nu exista, erau doar câteva văzute prin filme și auzite de pe la știri, de pe la... Da, și acum 16 nu am avut bani să ne închidem corturile acelea imense, pentru că erau foarte, foarte scumpe. Era ceva foarte nou în România, chestia cu cort și... Exact. Da. Știu că ne-am adunat bani și ne-am cumpărat niște corturi din metro, care la o furtună le lua vântul, sigur. Și ulterior le-am dat în chirie ca să-mi scoatem banii pe ele. Și a ieșit foarte fain, am avut în aer liber undeva. Da, planul B nu-l aveam. Da. A fost în anul inundațiilor, în 2006. Da. Au fost foarte multe ploi, dar noi am avut nunta în septembrie și a fost exact la sfârșitul sezonului de ploaie. Am vrut să am și cununia religioasă tot afară. Păi asta era întrebarea, despre cununia religioasă, da. Da, am ținut foarte tare să avem cununia religioasă afară. Și a fost un moment bine. A fost foarte fain. Am avut un pastor care a venit, s-a rugat pentru noi, noi ne-am promis și am făcut legământ acolo. Au fost prietenii, familia, am avut vreo 100 și ceva de invitații. Bun, acum hai să intrăm în chestiile astea de relații și de cuplu, da? Și vreau să vă avertizez încă de la început că ceea ce poate o să auziți din gura noastră nu este ce neapărat auziți voi din jurul vostru, știți? Pentru că nu este vocea societății în care trăim, modul în care gândim noi. Mi-am exprimat eu anumite păreri legate de avort și despre relație sau despre căsătorie și de fiecare dată am primit niște mesaje foarte ciudate pe Instagram, de hate le-aș spune, dar toate începeau cu te apreciez pentru la, dar la chestia asta, bă, ești bătut în cap. Acum, ești pe vechi, ești... Da, ești pe vechi. Mi-a zis unul welcome 1500, știi? Adică bine ai venit în anul 1500. Acum, ceea ce voi o să auziți din gura noastră este o fundație pe care noi am pus-o în viața noastră, care este inspirată din Biblie, care cred că nu este verisabilă, adică nu se învechește și știți cumva, timpul va decide dacă ceea ce zicem noi a fost înțelepciune peste înțelepciunea societății noastre sau este prostie. Ok? Și dacă ar fi să integrezi toate chestiile legate de relații, când să-ți faci relații, cum, ce, cu cine, cum, cred că ar trebui să avem o regulă pe care să o folosim. Și regula aia eu aș zice să se numească regula doar în scopul căsătoriei. Știi că noi am mai vorbit despre asta. Da, cu gândul acesta. Cu gândul la căsătorie. Nu înseamnă și atunci, că primul iubit pe care îl faci trebuie să fie și soțul tău. E adevărat. Dar cu gândul nu la o aventură, hai să-mi fac și eu prieten că toate au prin jur. Bun, niște principii legate de relații. Eu aș vedea 4 etape prin care trece omul. Unul ar trebui să fie etapa credinței,
o să o dezvoltăm asta la un moment dat, da? Apoi ar fi etapa prieteniei, etapa emoțiilor, în momentul în care ți-ai asumat că o să fii iubit, și apoi intimitatea fizică. Acum, vedeți voi, eu le văd în ordinea asta așa: credință, prietenie, emoții, intimitate fizică. Numai că lumea din jurul nostru, pe YouTube, pe Instagram, muzica, cultura, toată ne spune că de fapt trebuie să fie invers. Prima dată căutăm intimitate fizică, apoi vedem dacă ne îndrăgostim sau nu. Dacă ne potrivim. Da, după aia vedem dacă putem fi prieteni vreodată și la credință și unitate în chestia asta nu se mai ajunge niciodată. La ce vârstă vi se pare în regulă să ai prima parteneră? Păi cred că nu există o vârstă și ca principiu nu este bine să stai foarte mult împreună, pentru că relația se dezvoltă și de la o mână pe gât ajunge mâna mai jos, după aia tot mai jos, după aia îmbrățișări, săruturi și uite așa relația evoluează și nu ai cum să o mai ții sub control încât să te păstrezi curat până la căsătorie și atunci de aia cred că Bun, dar vezi tu, sunt unii care zic, păi eu asta vreau, prietene. Da. Sara, eu asta vreau. Uite, un gând de ce pe tine. Da, dar nu știu dacă vrei de la soția ta asta. Eu cred că de la soția, cred că îți cauți ca soția ta să fie, să te iubească indiferent, să fie o bună gospodină, să fie o femeie care ține casa unită, o femeie care are alte calități, nu doar acelea în intimitate. Păi da, mă, iubita, dar eu acum îți spun ce gândesc ei, știi? Încerc să fiu, da? Da, mă, iubita, dar, nu iubita, da, mă, Sara, dar eu vreau să mă distrez, mă, că sunt tânăr, am și eu o viață. Păi dacă vrei să te distrezi acum, înseamnă că o să vrei să te distrezi și peste câțiva ani, după ce o să avem, după căsătorie, când o să te plictisești de mine și nu o să ai capacitatea de a te abține, pentru că n-ai făcut-o nici înainte. Pentru adolescenți, cred că este o pregătire de a-ți suprima chestia asta, de a te abține de la toate poftele pe care le ai. Da, asta de a învăța în adolescență pentru ca să poți să o faci după căsătorie. În căsnicie va trebui să te abții la ce ai acasă și să nu tot ce vezi să ți se strânească poftele și și guști. Bun, din nou, dacă nu sunteți de acord cu răspunsul la această întrebare, da, intrăm, vorbim peste câțiva zeci de ani și să vedem unde a fost înțelepciunea adevărată, în ce zicem noi sau în ce zic pornirile pe care le avem, pentru că aici trebuie să ajungem. Pornirile pe care le avem sunt cumva împotriva la răspunsurile pe care le dăm. Dacă ne luăm după pornirile pe care le avem, apoi o ducem. Uite așa, am 12 ani și am în clasă două fete care au avut deja 2 iubiți. Credeți că este în regulă? Are 12 ani și a avut 2 iubiți. Băi, așa să-ți placă de băieți, e ok să-ți placă să râzi un pic, e diferență între a avea decât să ai o relație, da? Da? Fiica mea, având doar 15 ani, îi fug ochii după băieți. Ar fi fain să abordați și subiectul când începe o relație, pentru că vă urmărește și sigur o să ia în calcul părerea voastră. Dragă fată de 15 ani și dragă mămică, noi avem mulțumim! O fiică de 15 de ani. aproape 15 ani, da? Și să începi o relație. Ok. Eu zic că să-ți placă, e ok, dar să începi o relație. Începe relația dacă poți să te căsătorești. Pentru că altfel, cu fiecare relație pe care o vei avea, o vei pune în bagajul memoriei și o vei duce cu tine până la finalul vieții. Și sună foarte demodat. Sună demodat, știu că o să fiți o grămadă care o să spuneți, băi, dar asta e imposibil. Guys, vă spun o chestie, eu am lucrat 10 ani în domeniul artistic, știți că am avut turnee și am fost înconjurat de tot felul de oameni, manageri, tehnicieni de toate felurile, luminiști, sunetiști, instalatori de scene, dansatori, artiști, cântăreți, instrumentiști, toți.
Și îți dai seama că la un moment dat ajungem să avem discuțiile astea și, na, eu eram ăla căsătorit, gen cu prima iubită și erau ăia cu multe iubite. În portofoliu, ăla neexperimentat cu aia experimentați. Și vă spun, dragilor, vă spun că după ani de zile, după ce trec ani, la 15, 16, 20, 25, 30, încă te simți așa gen, bă, să gacicăresc, să mergi și acolo și acolo și acolo și acolo. Dar știi ce? După aia începi să culegi roadele la modul ăsta de gândire. Și nu trebuie să mergi tu la Biblie și să-ți zică Biblia că ăsta e adevărul, pentru că adevărul se va materializa în viața ta, și anume că vei culege roadele la toată umblarea asta din floare în floare, care din nou vine dintr-o pornire, așa animalică. Exact. Și să revin la ce ziceam cu anturajul și cu băieții și cu discuțiile și așa, toți, adică hai să zic că nu toți, 90%, 95% ajung la concluzia că, bă, mi-a plăcut mult de fata aia prima, sau eu acum spun din perspectiva băieților, știi? Mi-a plăcut de fata aia prima în liceu sau atunci, bă, cu aia. Și nu zic că nu există șanse să reușești să intri într-o relație și după 30 de ani, după ce ai umblat din floare în floare. Sau bineînțeles că se poate. relații eșuate, alea primele, să da, jucăm. sau da, nu generalizez, adică da, generalizez. Există particularități și nu le discutăm pe astea. Dar, în general, în linii mari, toți pot confirma că bagajul ăsta pe care tot îl duci nu e de folos și nu de rezultate bune într-un final. Aș vrea să mă căsătoresc, dar nu găsesc aleasa. Ce să mă fac? Ce să se facă? Băi, știți ce zice Apostolul Pavel despre căsătorie? Că cine vrea să se căsătorească să știe că nu este simplu și își atrage asupra lui provocări, probleme. Nu e că nu ar trebui să ne căsătorim, este și frumoasă căsătoria, dar nu vedeți așa cu disperare dacă nu găsiți aleasa. Mai aveți răbdare, căutați-o unde trebuie. E foarte important să vă gândiți, să vă analizați unde o căutați. Dacă o căutați în și pregătiți-vă. Dacă o căutați în club, o să găsiți o femeie de club. Dacă o căutați la sapă, o să găsiți poate una să de vă sapă. găsiți o sapă în cap. Da, mă, pregătiți-vă pentru aleasă. Pregătiți-vă. Eu știu atâtea fete mai mature, nu de 17-20 de ani, da? Care zic, mă, nu-mi găsesc alesul. Mă, așa se face că nici ele nu-și găsesc alesul, dar nici ei nu-și găsesc aleasa. Ia pregătiți-vă, ia băieți, fiți voi băieți așa frumos, să aveți joburi bune, să stați la locul vostru, să începeți să nu mai fiți copii, să vă lăsați de PlayStation și să vă maturizați. Ia să începeți să nu știu, încercați să vedeți ce trebuie să vă pregătiți pentru căsătorie. Și să vedeți că încep să vadă și fetele alea care nu-și găsesc alesul, o să vă caute. Știi cum zic americanii? No money, no honey. Auzi, în fine, nu vorbim de materialism. Eu am zis ce caută femeile. Eu tare mulți bani am avut eu când ne-am căsătorit. Nu, tu n-ai avut, dar mi-am dat seama eram de un unde băiat, te-am luat. Da. Nu, dar mi-am dat seama că ești capabil și că vreau, și că ești harnic și că nu o să mor de foame cu tine și că mă protejezi și toate lucrurile astea, din lucruri micuțe, că îmi cumpăra un bilet de autobuz, deci chestiile astea, știi? Că vrei să ajuți, știi, într-un context, că nu te pui pe locul cel mai bun la o întâlnire cu prietenii, că nu ești egoist. Adică sunt lucruri micuțe care nu trebuie să aibă de-a face cu casa și femeile și bărbații ce caută la o femeie? Păi bărbații sunt vizuali, eu zic că în primul rând caută să fie frumoasă. Stai așa, că asta au dar înțeles toate. Au înțeles toate de pe Instagram, toate vor să se arate, să zică, mă, carcasa e bună. Cred că nu avem probleme la chestia asta. Dar pe lângă carcasă. Stai numai puțin, carcasa e bună pe Instagram, acum noi vorbim de realitate. Și realitatea, încearcă fetele să-și arate totul mai repede decât trebuie. Dar nu e totul despre asta. Ajungem înapoi la ordinea aia. Cum te-am ales? A fost credință, prietenie, emoții și intimitate. Prima dată am căutat să fie asta, știi? Pentru că asta era și fundația vieții mele, știi, chiar dacă eram tânăr, vedeam valoare în lucrul ăsta. Iar apoi m-au atras chestiile astea, că erai de
îți plăcea chestia de casă, iubeai copii, harnică, da, erai foarte sprintenă, așa, da. Dar asta sunt femei care, sunt bărbați care sunt foarte sprinteni și atunci și eu foarte lentă, știi? Dar zic că asta a fost atracția noastră, că eram, diferențele pe atracție. Da, cred că un bărbat, hai că răspund eu, că și sunt convinsă că aia e, în teorie e bună. Da. Cred că un bărbat caută o femeie înțelegătoare, o femeie care să-l susțină, o femeie care să-l ridice, o femeie care să vorbească, să nu fie nici mută, dar nici să acapareze totul. Stai, iubita, să zic ceva. Și de ce n-am știut să răspund eu la întrebarea asta, că ce caută un băiat? Pentru că eu n-am căutat, dragilor, eu am găsit-o direct și mi-am pus problema căutării. Te-am avut. Nu. Vezi că faci ca bucnici acum, dacă mă învârți odată, ne luăm hate. Da. Doamne. Mai avem câteva întrebări și ajungem la sex. Rămâneți cu noi. Zici că ăsta e subiectul. Păi nu, dar serios. Aproape jumătate din întrebări au fost despre sex. Da. Nu știu, aia e. Ce-ți faci? Face parte din viața noastră. Este o parte foarte importantă din căsnicie. Cum să îți dai seama dacă el sau ea este alesul, aleasa? Este o întrebare grea. Cred că asta este o întrebare grea, da. Dar în același timp Dumnezeu... Grea pentru că e foarte personală. Da, dacă noi avem filtrele lui Dumnezeu în noi, cred că asta e important. E important filtrul pe care îl avem. Da. Atunci tu zici, Doamne, alege-mi-l Tu. Eu de la început, eu știu că din copilărie mă rugam pentru soțul meu, contează foarte mult filtrul. Filtrul pe care îl punem și dacă filtrul e bun, de ce să nu fie ales? Dacă este dragoste adevărată. O să vorbim și despre dragoste și asta până la urmă. Ce înseamnă că până acum vorbim despre atracție, cumva, în zona atracției și după aia va trebui să ajungem neapărat la dragostea adevărată, pentru că despre asta e vorba până la urmă. După ce ar trebui să te ghidezi atunci când îți alegi partenerul într-o relație? Bun, pentru că voi ne întrebați pe noi o să vă spunem punctul nostru de vedere, pentru că fundația vieții noastre este credința în Iisus Hristos. Eu aș zice că cea mai importantă chestie când îți alegi un partener este ca partenerul celălalt să aibă aceeași dorință pentru a-și descoperi și a-și urma Creatorul pe Iisus Hristos la fel ca și tine. Și atunci vor veni toate celelalte calități sau nu știu cum, roade. Pentru că dacă ești aproape de Dumnezeu și ai o relație cu El, automat există niște roade. Și va fi răbdarea. Omul întotdeauna va putea să nu fie mândru. Și nu o să fie mândru, o să poată să plece capul, o să zică când a greșit, o să spună iartă-mă ușor, o să se ridice repede, nu o să țină ranchiună, nu o să vorbească urât. Toate lucrurile astea se rezolvă. Aș zice eu că având pe Iisus Hristos ca și model, el va putea sau ea va putea să învețe dragostea direct de la sursă. Exact. Pentru că dragostea este de mai multe feluri. Dragostea este și eros, aia în care te iubesc fizic, dar dragostea agape, aia adevărată, este dragostea aia care se lasă pe sine și se dăruiește pentru celălalt. Iar o căsnicie fără dragostea asta nu poate să funcționeze. Nu poate, funcționează până la un moment dat, știi? Ăsta este cărbunele ăla care ține focul mult timp. Celelalte tipuri de dragoste sunt așa mai paie, lemn de brad, știi? Ard, dar nu susțin căsnicia. Ar trebui să stai în casă cu el înainte sau nu? Și uite așa intrăm în următorul calup de întrebări legate de sexualitate, despre relații intime. Știu că iubitul meu mă iubește, dar insistă să facem dragoste. Și eu îl iubesc, dar nu știu ce să fac. Eu te-aș sfătui să, dacă te iubește cu adevărat, o să te aștepte și o să te ducă în fața bisericii după ce s-a pus pe genunchi și ți-a cerut mâna. Nu o să te ducă în spatele blocului, pe bancheta din spate sau pe undeva pe unde nu vă vede nimeni. Eu cred că ăsta este cel mai mare gest de iubire. Exact. Adică ce înseamnă practic căsătoria pentru un bărbat? E responsabilitatea că o să aibă grijă de tine toată viața și că ești tu aleasa vieții. Și acum vine întrebarea firească,
Ar trebui să întreținem relații intime înainte de căsătorie? Categoric nu. Categoric nu. Dai să dăm și niște argumente. De ce? Pentru că relația intimă este ceva mult mai deep și mai spiritual decât credem. Credem că e o plăcere din asta de moment, care poți să o ai și singur, poți să o ai cu oricine, că e același lucru să ai relație intimă cu soția ta față de o relație intimă indiferent. Știi, noi zicem, bă, este un păcat. Știi? Despre chestia asta. Pe Este că păcat, da? dar nu poți să o iei ca e păcat sau dar nu-i vezi, păcat. oamenii nu care așa. nu au conștiința păcatului zic, mă, lasă-mă cu păcatul ăla, că nu știu ce. Bă, acum, dacă este să calculăm din nou rezultatul, Dumnezeu, El privește în viața noastră și zice, bă, este păcat, nu faci aia pentru că nu te duce unde trebuie. Asta e faza. N-ajungi unde trebuie dacă o faci înainte. Sau tu trebuie să te pregătești pentru căsătorie din toate punctele de vedere. Și abținându-te până la căsătorie te va ajuta să te abții și după căsătorie. Și abținându-te până la căsătorie, practic stai și investești în alte valori în tine. Timpul ăla e foarte prețios. E timp în care trebuie să te faci ca om, ca și la caracter, vorbind, da. Și să-ți crești te caracterul. poți focusa pe alte lucruri, vrei să spui. Asta vreau să zic, mulțumesc. Da. Și păstrând relația intimă doar în cadrul căsniciei, totul devine la pătrat, nu la pătrat. Totul este mult mai tare. Nu înseamnă că sunt și cupluri care s-au păstrat până la căsătorie și nu ajung să aibă anumite probleme. Din nou, nu vorbim despre excepții, și vorbim despre lucruri la general. Considerați că sexul trebuie probat înainte de a te căsători? Ce să probezi? Că niciodată la început nu e bine. Adică prima dată nu este, și asta se construiește, se învață, Păi, acum tu când privești din viitor în trecut, zici că nu e bine, că îți vine să râzi, știi? E ca și cum înveți să cânti la chitară. Exact. Și da, la chitară când cânti, pui prima dată 2 acorduri și dar tu te vezi pe scenă deja, ești mare rocker când faci 2 acorduri. Adică la nivelul de început, ești la nivelul de început și este super fain, dar lucrurile pe care... Nu e asta. Nu? Nu, zic că nu trebuie probat. Credeam că mă contrazici, m-am speriat, iubita. Da, deci nu trebuie probat, da. Bun, dar acum mai este încă un aspect. Dacă suntem siguri că vom fi împreună, este ok să exploatăm aspectul fizic al intimității? Eu 20, el 21. Deci o fată ne spune chestia asta. Îmi place cât de finuță a fost să explorăm aspectul fizic al intimității. E frumos, cred că e o fată decentă cumva. Dar totuși o mustră conștiința. Răspunde tu asta. Răspunde tu. Da? Eu zic că dacă tu ai 20 și el are 21, să vă căsătoriți. Iar dacă nu vrea să vă căsătoriți sau așa, atunci să nu-l explorați. Da, de ce să iei cu tine amintirile astea în viitor? Fetele așteaptă să fie cerute căsătoriei. Da, mai sunt și întrebări legate și de astea. o grămadă de bărbați, adică majoritatea bărbaților nu-și asumă chestia asta. Ele vor să... Pe generația asta de băieți. Ei vor să... Pe băieți, că nu-s bărbați. Băieții nu vor să intre într-o căsnicie pentru că știu ce implică. Știu că ei vor să copilărească, nu știu, și de 30, hândrălăi de 30 de ani vor să copilărească. Unii mai stau la părinți. Banii se duc așa printre degete. Jocuri, distracție, da. Mamă, și cât de fain te poți distra căsătorit. Noi ne-am distrat cel mai tare. După ce ne-am căsătorit, zici că foarte tare. Cei care fac sex înainte de căsătorie vor mai fi binecuvântați? Pentru că sunt foarte mulți care zic, da mă, vreau să-L urmez pe Iisus, dar am făcut multe prostii și am făcut și am căzut în păcat cu iubitul și noi de fapt aveam valorile astea prin care să rămânem curați până la căsătorie. Și dacă nu aveau și dacă le-ai auzit prima dată, Dumnezeu șterge cu buretele totul. Atunci când vii la El,
pagina murdară, măzgălită, groaznică, se poate face instantaneu albă, curată. Asta înseamnă practic. Asta înseamnă jertfa lui Isus, asta înseamnă iertare, asta înseamnă Evanghelia. Practic că Isus vine și te poate spăla de toate păcatele pe care le-ai făcut, să ai un viitor 100% impecabil și să o ia de acolo cu tine. Deci, indiferent care a fost viața ta, dacă tu vrei să te întorci la El și vrei să nu mai ai legătură cu mizerile pe care le-ai avut și deciziile proaste din viața veche, asta înseamnă practic nașterea din nou și asta înseamnă de a venit Iisus ca să se întâmple treaba asta. Asta este esența Evangheliei. Indiferent unde ai ajuns, cât de departe și cât de adânc te-ai dus, există speranță și iertare și restaurare și nu vă lăsați acolo doborâți și lăsați jos. Trebuie doar să veniți cu regret și să nu mai faceți, să vă hotărâți să vă schimbați, să-L urmați pe Dumnezeu. Asta e, de fapt, esența Evangheliei și anume că avem iertare, dar să nu mai facem. Și Iisus zicea de fiecare dată când venea cineva la El, îl vindeca și face, du-te, dar nu mai păcătui. Adică îl vindeca, îi făcea și acum nu mai face. Despre asta e vorba. Asta e practic, oamenii veneau la El și noi trebuie să venim în mod spiritual la El. Venim la El, ne pare rău, El curăță absolut tot și bineînțeles că nu vrei să ne mai murdărim în coalea curată, nu? Dar când te simți murdar, când stai în condamnare, că practic cel rău vrea să ne țină în condamnare, să simțim că apoi oricum le-am făcut pe toate, oricum acum ce mai contează un sex în plus, știi? Sau o parteneră în plus, o mizerie în plus. Nu, noi când venim la El e totul impecabil și când știi că El te-a iertat de atât de multe lucruri, nu mai vrei să murdărești ce El a curățit odată. Practic asta e. Cât de dese și pasionale ar trebui să fie manifestările de afecțiune înainte de căsătorie? Păi eu cred că e totul pe etape. Adică la începutul unei relații, mă refer așa, relații de tip teenager, știi? La început stai în grup, te placi, ții să stai cât de mult cu el, dar oarecum în prezența altor persoane. După aia, când relația devine serioasă... Păi stai puțin, asta ar trebui să fie și o limită pentru adolescenți. I-aș încuraja să pună limita asta, adică vreau să cunosc cealaltă persoană, dar cumva să spui limita, nu voi sta niciodată cu persoana asta, doar eu cu ea. Dacă îți pui limita asta, doar eu cu ea undeva separat. Dacă îți pui limita asta, deja nu îți dai ocazia să ajungi până la pipăielșile astea. Și e ok să fii într-un grup și să te cunoști, că n-ai cum să fii așa blindfolded, știi? Asta vorbim în prima etapă. De prima etapă de adolescență. Exact, de adolescență, da. Că mai încolo, trebuie să începi să te cunoști, povestind, tu deja ai principiile tale, el le are pe ale lui, stai, vorbești, de toate felurile te cunoști, ca și... Și ca și limite, din nou merg la Biblie, zice că dragostea să nu o stârniți până nu vine ea, pentru că odată ce vine foarte așa ca o avalanșă și te lovește. Și e foarte greu să te stăpânești. De asta limitele le-aș pune cât de strict posibile. Acum nu știu cum să explicăm asta, Iubi. Nu cred că poți să explici. Da, e greu, da. Nu ai cum să le faci în mod religios sau în mod de nu ai voie. N-ai cum. Dacă e cu n-am voie să merg la film cu... Trebuie să vină dintr-o înțelegere clară. Trebuie să vină dintr-o conștientizare că nu vrei ca relația să avanseze dacă nu vrei să te căsătorești, știi? Exact. Da. Cum practicăm castitatea până la căsătorie? Dacă ați ajuns aici direct, eu aș zice să mergeți la întrebarea anterioară, că am răspuns oarecum și la întrebarea asta. Castitate fiind să te abții. Adică cum să te abții până la căsătorie. Da, cred că să nu îți depășești limite. Pentru că nu vine dintr-o dată. Adică cred că nici oamenii cei mai murdari nu merg din prima în pas cu o persoană, știi? Da. Cred că mai întâi e rușinea aia, după aia... Păi nu știi că la început când ești mic s-a uitat la mine. Da. Știi? M-am atins, am stat lângă el, știi? De asta prima dată adolescenții
nu stau față în față ca adulții când ies în oraș la date. Stau unul lângă altul. Pentru că m-am atins un pic și de acolo se ajunge de unii merg departe rău, știi? Da. Niște întrebări legate de cum arată o relație bună sau un partener ideal. Am încercat eu să le pun în categoria asta. E normal ca dacă un cuplu nu dorește să se afișeze în online sau e o dovadă de iubire dacă se expune? Adică o persoană dacă zice, mă, nu vreau să mă pozez cu tine, să mă pozez pe Instagram, să mă pun pe Insta, știi? Dar nu e o dovadă că te pui pe Insta. Ce ar fi? Deci, Acum zic eu? Zi tu. Bun. Ce cred este că dacă ești o persoană căruia nu-i place să se expună, în general, atunci clar că nu e neapărat modul tău de a-ți arăta dragostea. Dacă ești o persoană căruia îi place să se expună și se vede clar că tu te postezi și te pozezi în toate felurile, dar doar cu partenera ta sau cu iubita ta sau cu soția ta, nu, atunci ai un semn de întrebare, înseamnă că ascunzi ceva, înseamnă că nu e prioritatea ta și miroase a ceva. Dar ceva creput altfel nu asta înseamnă dragostea. Cu cât îți faci declarații în public mai sofisticate, cu atât e dragostea mai mare. Nu. E foarte tare de persoană. Este normal dacă ești într-o relație să vorbească iubitul cu o altă persoană pe ascuns? Absolut nu este normal. Cred că nu există secrete într-o relație. Da. Nu cred că trebuie să existe secrete. Nu cred că... Da, trebuie să fie totul pe față. Păi și dacă o face înainte de căsătorie, o va face și după căsătorie și trebuie să intervină Dumnezeu puternic în viața la persoana asta care cu adevărat să o schimbe și să se schimbe și să nu mai facă prostiile astea. Dar există speranță. Este ok ca într-o relație să fie diferență de vârstă de 15 ani? Afectează ceva relația? Nu știm. Aș putea avea o părere că dacă el are 15 și ea are 30 și invers, ea să aibă 15 și el să aibă 30, e o diferență foarte mare de vârstă. Dar nu cred că vârsta are, dragostea are vârstă. Mi s-ar părea obraznic cel de 30 să ia o fetiță de 15 ani care nu e încă matură și inocentă, da. Mi s-ar părea așa un abuz. Este abuz. Nu. Dar dacă ea are 30 și el are 45? Zic, bă, dar de ce stă până atât la 45? Sunt excepțiile alea de care vorbeam, da? Excepții, da. Or fi excepții. Nu știu, nu ne băgăm. Credem că dragostea nu are vârstă, dar totuși credem că are o limită. Acum sunt prea multe particularități ca să ne dăm cu părerea într-un răspuns general. Pentru că n-ai cum, iubi. Gândește tu 30 și o fetiță de 15 ani, Doamne ferește. Adică, în primul rând, pe lângă, trecem de partea de minoritate, zicem de înțelegere, știi, diferit. Modul de gândire este total diferit. Nu cred. Cred că la un moment dat se bate cap în cap aici. 15 ani. Acum 7 ani, 10 ani. Sunt fete cărora le-a lipsit partea asta paternală și văd au așteptări de la viitorul soț și partener să fie ca un fel de tată pe care nu l-au avut și atunci, există nevoia aia, știi? Dar tu, pentru că ai avut un super bărbat în casă, tu ai mai mult nevoie de un partener, știi? Și atunci ți iei un băiat un pic mai mare ca tine, care să fie puțin mai deștept, gen mai îndrăzneț, mai și atât, știi? Da, nu știu. Deci, cum am zis, sunt prea multe excepții ca să ne dăm cu părerea cu un răspuns general la întrebarea asta. Deci sunt doar păreri, da? Ce pot face dacă ai început prost o relație? Vezi tu, este chestia asta gen instagramabilă, youtubabilă, gen la fel și cum poate și noi, vai, familia aia perfectă, bă, că ăștia nu se ceartă sau nu au probleme sau, știi? Este eroarea asta foarte mare și ai impresia poate că, nu știu, începi prost relația, nu știu, adică ce putea să începi prost relația, să te bați? Deci, am început prost, i-am dat un pumn în gură. Nu știu, ce poți să începi prost? Adică, dacă ai făcut o prostie, clar vei mai face și pe parcursul vieții și alte prostii și până la urmă se reduce la îți cere iertare și a te schimba și a nu mai face treaba aia și a evolua, a crește. Atunci
vei face toată viața. Ce sfat i-ați da unei tinere de 19 ani care vrea să se căsătorească? Adică ce sfat mi-aș fi dat mie acum, că și eu tot 19 ani aveam. În primul rând, eu n-am avut timpul ăla în care să mă gândesc că vreau să mă căsătoresc. Tu când m-ai cerut în căsătorie, a trebuit să îmi arăți un pic că nu doar persoanele de etnie romă se căsătoresc la vârstele astea. Da, tu aveai 18 ani când te-am cerut în căsătorie. Da. Și chiar dacă te iubea foarte tare și abia așteptam să dorm cu tine, era chestia aia, stai că e ok, eu vreau să fac facultate. Nu, am făcut și facultate și măritată, încă două. Le-am făcut pe toate măritată. Zi sfatul! Fata se uită, așteaptă sfatul. Știu că acum când văd o fată de 19 ani, mi se pare că nu i-aș zice, mamă, caută-ți acum soț să te căsătorești. Aș spune, du-te la căutat. Du-te, investește în tine, crești spiritual, ai timp de citit, ai timp de, nu știu, ai timp de creșterea ta, știi? Ca să poți să ai alegerile bune, să poți să alegi bine. Cred că asta ar fi, nu știu dacă aș sfătui. Și da, roagă-te pentru partenerul tău. Roagă-te să fii o soție bună, să poți să alegi bine, Dumnezeu să-ți pune filtrele bune prin care să alegi soțul potrivit ție. Ce sfaturi dați fetelor ce așteaptă băiatul potrivit, în paranteză, în biserică, ce calități să caute? Ce e cel mai important? În primul rând să fie iubitor de Dumnezeu. Exact, după cum ziceam. Să nu fie egoist. Spiritual, prietenie, emoție, intimitate. Exact, toate astea. Da, să nu fie egoist. Să-l vezi că se uită și la ceilalți, că e altruist, da? Că e harnic. Că e harnic, bineînțeles. Că, da, că are empatie față de toți din jur. Cred că asta aș căuta eu. Restul sunt chestii relative. Da, sunt particularități, sunt gusturi diferite, da. Dar în special să vezi că omul este axat pe Dumnezeu, bărbatul să fie un om asumat. Exact. Cred că asta face diferența între băieți și bărbați, că băieții dau vina, da, mama, știi? Iar bărbații sunt asumați, sunt responsabili și asta cred că este un semn prin care și băieții sunt gata de căsătorie. Că poate să-și asume încă o viață lângă el și se va dedica să o protejeze și să o întrețină și să o îngrijească și apoi vor veni și copii și așa mai departe, iar asta e cheie. Când vezi că se lasă pe el pentru alții și nu trebuie să te uiți la se lasă pe el pentru tine, pentru că pentru tine o să se lasă, mai ales la început, când e îndrăgostea la aia, să te uiți cum se raportează el cu ceilalți oameni din jur. Dacă se lasă pentru alții. Da, wow, ce important adică, e asta. Pentru că la început toți băieții vor să impresioneze, dar poți să te uiți cum se comportă cu sora lui. Exact, sau cum se comportă cu părintele, cum se comportă cu prietenii, știi? Da. Să nu te aștepți ca să vorbească urât cu părinții lui sau cu mama lui și cu tine să vorbească frumos. Nu există așa ceva, nici măcar în filme. Adică o să facă la început, așa, că se abține. După aia o să dea pe față. Când e familiarismul, când intervine familiarismul, o să fie de fapt cine e el. Și cu prietenii, cu oamenii, cum se raportează cu persoanele mai slabe ca el. Iar, pentru că în general băieții poate să se comporte foarte fain cu persoanele pe care îi respectă, care se poate la un nivel social mai înalt decât ei, dar da, prin chestiile astea micuțe, care sunt mari, poți să-i vezi inima și realitatea. Dacă înjosește pe cineva care e mai slab sau cineva, cum pedepsește, cum se raportează la persoanele care au greșit. Așa se va raporta la tine, așa te va trata pe tine. Baby. Dar serios, când vin acum toate astea, când o să-i greșești, exact așa, aceeași atitudine o să o aibă cu tine. Da. Sau cât de ușor iartă pe persoanele care i-au greșit din jur, cât de mult pedepsește. Așa mă faci să-mi caut soț. Da, cred că nu aș rămâne necăsătorit acum. Dar cât de multe pretenții am. Știi cum e până la urmă? Nu e vorba de a avea capacitatea de a-ți face o listă de
performanțe pe care trebuie să le atingă partenerul, ci să vezi voință, Da. știi? Nu greșelile. Să vezi voință. Cum Asta trece e, peste greșeli, exact, știi? exact. Cel mai important e să vezi că un om vrea, pentru că voința asta e foarte greu de găsit în unele persoane. Și noi niciunii nu suntem perfecți și nici nu vom muri perfecți, dar e important să vrem, pentru că sunt șanse când vrei să te schimbi apoi în lucrurile în care chiar e musai să te schimbi, că altfel nu se poate, știi? Eu am o problemă. Sunt o fată credincioasă și m-am îndrăgostit foarte tare de un băiat necredincios. Ce sfat mi-ați putea da? Știu că poate lui Dumnezeu nu îi place treaba asta, dar nu știu cum să gestionez situația. Eu cred că deja ți-ai răspuns la întrebare, că zici că știu că poate lui Dumnezeu nu îi place treaba asta. Eu zic că este greu. Ceea ce aș spune este că sunt două lumi diferite. Lumea... Oamenii care sunt în Dumnezeu sunt într-o altă lume față de oamenii care nu l-au pe Dumnezeu. Nu sunt interesați de Dumnezeu. Și sunt două, e lumina cu întunericul, asta ce Biblia. Ce legătură poate să aibă lumina cu întunericul? Niciuna. Foarte deep, doar la suprafață. Și nu vrei să vorbești toată ziua cu soțul despre ce Pampers să cumpărăm, ce gătim astăzi, ce totul super superficial. Tu să-L iubești cu toată inima ta și prioritatea vieții tale să fie Dumnezeu și persoana cealaltă să se gândească la cum să facă bani, la chestiile astea existențiale. Da, și noi vedem din căsnicia noastră că cumva noi am gândit la fel din prima în sensul ăsta, și cu toate astea provocările vieții te fac e greu oricum, adică o să începem să dezvoltăm subiectul ăsta al căsniciei. Dacă ești deja într-o căsnicie în care tu ești întoarsă la Domnul sau ai o relație cu Dumnezeu și partenerul tău nu, că vreau să ating și subiectul ăsta dacă suntem pe partea asta. Cred că e. Cred că poți să fii doar un exemplu, să te rogi continuu și să nu disperi, pentru că va veni momentul acela pe care îl aștepți. Și să fii un exemplu. Cât de mult contează ca cei doi să se asemene în principii, pregătire, nivel intelectual, vârstă și așa mai departe? Vezi, de asta începem cu principiile, este foarte important. Nivel intelectual, astea nu cred că contează. Seara mi-e dor să mă duc cu motorul prin pădure. Aoleu, ce dor mi-e. De exemplu, eu am abandonat facultatea și tu ai două facultăți. Avem un nivel de pregătire total diferit. Nu aș spune că e nivel intelectual. Nu știu, noi n-avem. Cred că astea vin natural, așa noi avem niște barometre, niște ceasuri prin care ne alegem partenerul și alegem inconștient și cred că... Da, aș putea să răspund, dar nu vreau să răspund numai eu. Îmi vin așa ideile, Răspunde tu. Cred că e vorba din nou de priorități. Dacă fundația vieții tale este să fii toată ziua, nu știu, să fii biciclist pe munți. Da? Deci este o prioritate, asta e visul tău și partenerul tău este cel căruia îi place să stea în casă mereu și așa, unul trebuie să cedeze din ăștia doi. Știi? Cred că nu e imposibil deloc și că e foarte mici. Paul deja e hipnotizat de motoare. Niște motocicliști, mamă, ce bine sunt și îmbrăcați și motoarele pornite. Așa. Vai, ce dor mie. Și-a și dat scheme așa să te pe spate. Mi-a făcut poftă de motor. Da. Unde eram? În nivel social nu cred că există. Că până la urmă, da. nu știu, ai un soț doctor și tu faci curățenie ești cameristă. Da. Și ce? Foarte tare. Exact, da. Cred că la un moment dat nu o să mai fii cameristă, că te întreține doctorul. Dar și ce? Adică nu, la chestia asta n-aș vedea. Da, principii, bineînțeles. Principii, n-aveți cum. Și acum, haideți să vorbim până la urmă despre întrebarea întrebătoare: de ce să te căsătorești până la urmă? De ce? Pentru că sunt atâtea divorțuri în jurul nostru. Sunt atâția care nici n-ajung până să-și pună problema de căsătorie, că nu pot să țină o relație în frâu. De ce și de ce și de ce și de ce să ne căsătorim? Ai tu ceva de zis în sensul ăsta? Măi, noi credem, după cum am spus și la început, că omul n-a fost făcut să trăiască singur,
și a fost făcut să trăiască împreună și scopul căsătoriei în sine este unitatea. Asta este scopul pentru care noi ne căsătorim. Și unitatea asta nu poate exista fără un legământ și căsătoria este acest legământ în care eu zic voi fi unit cu tine până când moartea ne va despărți și nimic ce mă va împiedica nu o să mă oprească să te iubesc până la sfârșitul vieții. Căsătoria și căsnicia nu este un contract social în care eu mă duc cu tine, mă semnez acolo și noi avem un deal așa împreună prin care... Nu, este unirea cu o persoană care este creată total diferită față de noi. Este un legământ. Este un legământ, este o unitate, dar unitatea asta există printr-un legământ. Exact. Printr-un legământ se creează unitatea. Și legământul întotdeauna a fost important pentru Dumnezeu și are o putere. Legământul are o putere. Pentru că sunt și niște întrebări în care zic, păi, da, dar de ce să te căsătorești, să te duci la stat, să-ți faci tu actul ăla acolo și nu știu ce? De ce? Știți cum? Dacă nu are nicio valoare actul ăla, de ce nu-l faci? Fă-l dacă n-are... Atâtea lucruri fără valoare facem, dar actul ăla, hopa că nu-l facem, că el nu împiedică dragostea noastră. Permiteți-mi să spun că e un argument penibil. Penibil. Dacă chiar iubești și vrei să îți asumi cealaltă persoană și îți dorești să fii în unitate toată viața cu ea, păi faci orice, frate, și acte și te duci și faci și nuntă, te duci și acolo și faci orice. Pentru că, până la urmă, asta este esența căsniciei. Din nou, unitatea și în unitate lucrurile înfloresc, știi? Oamenii înfloresc în unitate. Să știți că statistic persoanele căsătorite care trăiesc da, în relația lor, au o căsnicie fericită, trăiesc mai mult. Da? Astea sunt chestii palpabile pe care le vedem. Copiii sunt educați altfel, emoțiile lor sunt altfel într-o familie întreagă. Sănătoși emoțional. Exact, sunt sănătoși emoțional. Oamenii căsătoriți sunt mai responsabili cu finanțele, adică sunt lucruri care, unitatea astea aduc lucruri și fizice în viața noastră care sunt superbe, știi? Care au de-a face cu pur și simplu traiul nostru pe pământ. Și plus ajutorul. Suntem, e ca o echipă care se formează. Omul este creat să iubească și să fie iubit. Noi ne dorim asta de când suntem bebeluși și am deschis ochii și până suntem pe patul de moarte și am plecat din lumea asta. Și nu putem atinge plinătatea iubirii decât prin unitate. De asta este un mare scop în căsătorie. Frustrant pentru noi este că parcă agenda asta a politicii face ca să denigreze familia și să denigreze viața de genul ăsta și inclusiv media pune în lumină anumite lucruri care ne face să credem că este ceva demodat și că... Și inaccesibil. Sau inaccesibil, Pentru că este foarte mult fail în toate. Deci căsnicia nu poți fenta. Poți să fentezi o relație frumoasă, prin niște zâmbete, poți să fentezi până la un anumit punct, dar o căsnicie care trece peste ani, care te face să stai acolo cu persoana pe care ai ales-o, iar uite, o pandemie a desfăcut foarte multe căsnicii. Din ce cauză? Pentru că fundația nu era una bună și nu erau uniți. Era practic un parteneriat, ceva de suprafață, fiecare avea treaba lui în viață, ei se întâlneau, puneau banii probabil la comun sau nici măcar și își plăteau facturile și era un partener de viață, de un fel de business, știi? Bă, tu mi oferi, tu îmi satisfaci nevoile mele, eu îți satisfac nevoile tale, dar practic o căsnicie sănătoasă este aia în care e în unitate, cum ai spus. Din ce cauză societatea asta denigrează căsnicia? Pentru că nu au cum să o aibă.
Nu au cum să o atingă. Este Sau greu de nu. atins. Pentru că trebuie să fii tu bine cu tine, cu fundațiile bine puse, ca să poți să o atingi. Și altfel, pentru că nu au cum să o atingă, spun că nu-i bună. Mai e o chestie în societatea noastră de astăzi, că legată de că căsnicia nu este pusă într-o lumină bună. Știți, sunt foarte multe persoane în entertainment care din alegerea proprie au o viață foarte haotică, au o viață foarte multă după pofte, după parteneri diferiți și atunci nu pot să aibă o relație de lungă durată, de viață, da, de căsnicie și zic, băi, căsnicia oricum nu există, e praf, știi, gen... Sau spun că este bună atâta timp cât sunt în ea. Da. Și după spun că s-a consumat. Ceea ce este complet eronat și noi înghițim găluștile. Nu, nicio căsnicie nu se consumă, doar că ai eșuat. Ei nu pot să vină în fața voastră să zică am eșuat. Nu, ei spun că s-a consumat, că sună mai... Acum... Sună mai... te poți scuza, știi? Ne-a te poți scuza. ne-a pus pe o altă... Da. Nu, e un eșec. Din cauza noastră că suntem greșiți și... Nu, sunt multe, intrăm în alt subiect aici, dar da, căsnicia este ceva foarte valoros care se construiește. Da. Până la urmă, vedeți voi, toată chestia asta cu relațiile, totul trebuie să aibă ca scop căsătoria. Mai are sens să ne căsătorim? Da, pentru că ăla este scopul, da? Scopul este să trăim în unitate și pentru asta avem nevoie de un legământ pe care să-l respectăm. Scopul este dragostea, care în plinătatea ei o poți găsi doar în căsnicie, în legământ, sub legământ. Practic aia este, știi? Da. Și atunci când descoperi dragostea adevărată, care poate să fie doar, practic dragostea adevărată este cea care se dăruiește. Și dacă, bună, salut! Și dacă noi nu ne putem dărui semnând un act, și ne e frică să semnăm un act pentru că ăla ne pune să ne dăruim prea tare. Și ce fel de dragoste? După ce fel de dragoste alergă? Știi? Practic, da, asta cred că frica asta de a te dărui, aia nu-i dragoste. Este doar umblăm după niște beneficii, după niște după satisfacția unor emoții și astea nu țin, pentru că emoțiile vin și pleacă, sunt atât de diverse încât n-au cum să țină. Wow, cât de lung a fost video ăsta! Voi chiar ați ajuns până la final? Dacă ați ajuns până la final, lăsați-ne un comentariu, așa un code. Hai să avem un code. Agape. Agape, exact. Dacă ai ajuns până la momentul ăsta de video, scrie agape, agape fiind dragostea care se dăruiește, da? Din greacă vine. Noi limba română avem un singur cuvânt pentru dragoste. Așa că încheiem acest video, îți mulțumim că te-ai uitat până la final și nu vreau să închei acest video până nu vă spun că... De fapt nu vă spun. Ție spun. Mulțumesc că m-ai ales. Mulțumesc. Și eu te iubesc. Să ne țâie Dumnezeu până la final.